Bine v-am găsit în cea de-a 13-a zi a advent calendarului. Practic, acum suntem la jumătatea acestui minunat eveniment, să zic așa. Practic, cadoul primite ne-a fost de mare folos astăzi să deschidem acest micus pachetel, să vedem ce se află înăuntru. Da, croșete din bambus. Sunt superbe. Abia aștept să le încerc. Cred că prima încercare o să fie la ghetuțele moșului, să lucrez panglică. Îmi plac tare mult. Asta întregește colecția mea de croșete din bambus primite la advent calendar. Ne vedem mâine să deschidem un nou pachet. Vă îmbrățișez. Pa, pa!